Dragilor, văd că aveți ochi foarte buni. Am fost întrebat dacă filmulețele pe care eu le fac sunt făcute în același antrenament. Și desigur am răspuns că da. Iar întrebarea a fost: de ce văd 3 perechi diferite de Adidas? Păi uite care-i treaba. Eu am 3 perechi diferite de Adidas pentru fiecare probă în parte. De exemplu, ăștia Adidas Powerlift sunt pentru împins, pentru că îmi dau o ușoară elevație la nivelul tălpii și de asemenea sunt și foarte mobili. Adică pot, de exemplu, să calc cu ei fără nicio problemă și pot să mă așez mult mai ușor pe băncuță. După care mai am aici, deci asta este ca să înțelegeți. Asta este săculețul meu pe care îl car în timpul antrenamentului în sală. Pe lângă asta mai am și centura aici, dar ca idee eu îmi pun cam toate lucrurile aici. Și pentru genuflexiuni am acești Nike Romaleos, care au o elevație mult mai mare la nivelul tălpii și îți pun genunchiul într-o poziție mult mai ok, adică îți duc genunchii mult mai în față și poți să atingi o amplitudine mult mai ridicată în felul acesta. Diferența între ăștia și ăștia este rigiditatea. Ăștia, de exemplu, nu prea pot să iei în doi și nu pot să mă poziționez ca lumea pe platformă în momentul când fac, de exemplu, împinsul. Deci, ca urmare, ăștia sunt făcuți și sunt foarte buni pentru genuflexiuni. Sunt de asemenea buni și pentru weightlifting, pentru că până la urmă să văd dacă se focalizează, sunt cam făcuți pentru weightlifting. Scrie aici că sunt pentru weightlifting. De asemenea, pentru îndreptări, am acești papuși de box sau de lupte, nu știu exact pentru ce sunt ei făcuți inițial. Avantajul lor este, în primul rând, distanța dintre talpă și sol și, de asemenea, duritatea dinăuntru. Adică nu sunt moi cum, de exemplu, sunt marea majoritate a încălțămintei. Sunt foarte dure înăuntru, ceea ce îți oferă ție o stabilitate destul de mare. Pe lângă asta, am diferite accesorii, umblu cu mine diferite accesorii pentru probe. De exemplu, astea sunt pentru împins. Am de asemenea și sleeve-urile. 2 tipuri de chingi. Am una de asta clasică și mai am pe undeva pe aici, să văd pe unde o găsesc. Uite așa. Asta e foarte bună, de exemplu, pentru mișcări precum ramatul, precum tracțiunile, de exemplu. Nu te avantajează prea bine la mișcările de îndreptare, în schimb, pentru că la îndreptări trebuie să ai o poziționare un pic mai bună și să ai de asemenea și o priză cât mai strânsă pe bară în momentul când lucrezi. Și folosesc aceste chingi de la Wader. Sunt foarte bune. Sunt foarte mulțumit de ele. Eu am obiceiul de a rupe chingile. Mă ține o chingă cam, să zicem, un an jumate până începe să se deterioreze. Dar astea le am de vreo 2 ani, cam așa. Și încă stau foarte bine. Așa că sunt mulțumit de ele. Bun. Hai să trecem totuși la antrenament, ce-ar fi? A? Deci acum cunoașteți și secretul. Cum de reușesc eu să mă antrenez așa de bine. 3 perechi de Adidas și tot felul de accesorii care le car pe toate într-o singură geantă. Da, asta este. În momentul când lucrezi și faci un antrenament de tip full body și vrei de asemenea să fii și eficient, ești cam nevoit să faci chestia asta. Dacă ați văzut jurnalul de antrenament precedent, cel mai probabil ați văzut faptul că
nu am fost așa de eficient în antrenament și asta este datorat unui volum excesiv în prima săptămână din ciclu. Acum, astăzi m-am simțit mult mai bine, m-am simțit destul de refăcut, zic eu, și trebuie să încerc un record personal. 5 repetări cu 150 de kg. Voi ce ziceți? Credeți că am reușit? Nivelul de energie a fost acolo unde trebuia. Cambrarea a fost ok. Am simțit execuțiile foarte line. Deci antrenamentul per total a fost reușit. Pot să zic că astăzi am făcut și lucruri pe care eu cel puțin de obicei nu prea le fac, cum ar fi să-mi pun siguranțele la băcuța de împins. Pentru că astăzi, sincer, nu m-am simțit așa de sigur. Chiar dacă am avut energie acolo unde trebuie, am avut un pic de frică, am avut un pic de teamă. Am simțit că nu sunt sigur pe propriile mele forțe. Și chestia asta s-a simțit. Am încercat pe cât posibil să nu mă grăbesc cu încălzirea. Am încercat să mă bucur și să controlez fiecare mișcare posibilă pe care o fac pe băncuța de împins. Și am urcat până la urmă până la greutate de 150 de kg. Ce a ieșit? Păi hai să vedem. Puteți să vedeți extazul și bucuria pe mine. A fost incredibil, pur și simplu. Și a fost incredibil nu din cauza faptului că am reușit să duc 5 repetări, ci din cauza faptului că am simțit că mai aveam ceva extra în mine. Parcă mai puteam să duc măcar jumătate de repetare. Este impresionant faptul că am reușit totuși să ajung la performanța aceasta, chiar dacă am cam dat-o în bară la începutul ciclului de antrenament. Și sper ca această energie radiantă totuși să mă țină și pentru antrenamentele viitoare. După ce am terminat seria de vârf, am coborât la 132 de kg, unde am executat 4 serii a câte 5 repetări. Schimbarea care am făcut-o în antrenamentul de astăzi a fost să înlocuiesc snatch grip-ul cu îndreptările de la sol, deci fără să fie la un nivel elevat, dar cu o ușoară pauză deasupra genunchiului. După antrenamentul precedent de îndreptări, mi-am dat seama cam unde este veriga slabă. De fapt, una din verigile mele slabe la îndreptări. Și anume faptul că nu am controlul acela după ce ajung deasupra genunchiului. Am tendința să duc genunchii în față și să încerc să o trag cu spatele. Ca urmare, această metodă, acest accesoriu, să-i spunem așa, mă ajută pe mine să pot să controlez mișcarea mult mai ușor din bazin în momentul când ajung cu bara deasupra genunchiului. Este o tactică care eu nu sper să dea roade, pentru că prea mult accent am pus pe dorsali și am observat faptul că mi-a adus mai multă pierdere decât câștig. Am urcat până la greutate de 170 de kg, unde am executat 2 serii a câte 2 repetări. A urmat după aceea front squat-ul, unde, după cum puteți să vedeți și voi, lumina nu prea a căzut foarte bine pe filmare. Asta este, de acum o să fac front squat-ul în partea cealaltă a sălii. Aici nu cred că am prea multe de adăugat. Am executat 4 serii a câte 4 repetări cu greutatea de 100 de kg. De aici a urmat fluff work-ul. Am făcut ramatul la aparat. De data aceasta am încercat să fiu un pic mai exploziv în mișcare față de săptămâna trecută. După cum v-am spus, încerc pe cât posibil în antrenamentul acesta să limitez încărcătura axială, astfel încât mâine, în momentul când fac genuflexiunile, să nu fiu foarte obosit pe erectorii spinali. După ce am terminat ramatul, m-am dus și am făcut flexiile antebrațului pe braț, din nou cel mai bro stil posibil. Și așa am încheiat antrenamentul.
Pentru sugestii, propuneri, idei, le aștept cu drag în secțiunea de comentarii. Și până data viitoare, vă urez spor la antrenamente.